Asta e un mediu liber în care noi putem să ne expunem punctul nostru de părere, unde noi avem drepturi, dar și nu ar trebui să uităm de obligațiunile noastre. Asta este conceptul de bază de democrație. Democrația, în înțelegerea mea, este dreptul omului de a se exprima, aș spune opinia. Pentru mine personal, democrația înseamnă foarte mult, pentru că părinții mei au fost cei care au ieșit în Piața Mare a Adunării Naționale ca să apere, hai să zic așa, democrație. Democrația asta înseamnă când toată populația practică au aceleași drepturi și obligațiuni, și mă refer la obligațiuni. Obligația de cetățean trebuie fiecare să-și o îndeplinească pentru ca să putem prospera toți împreună. În primul rând, sunt necesare alegerile corecte. Alegerile sunt necesare, deoarece dacă nu alegem noi cine, cineva singur va veni și se va autoproclama. Alegerile sunt necesare pentru a, la anumită etapă în dezvoltarea statului, de a acorda un vot de încredere un anumit grup de oameni, sau în cazul nostru un anumit partid politic, pentru a reprezenta interesele așa cum au fost promise și indirect ar fi numai puțin important pentru a nu uzurpa puterea. Deci este un proces de schimb a puterii. Выборы важны, чтобы люди могли выбрать человека, который может что-то сделать и сделает, не то что может что-то сделать для народа. Каждый человек должен выйти и сделать свой выбор, потому что если каждый будет думать так, что я буду сидеть, а кто-то выберет, думаю, о будущем можно не думать даже. Нужно каждый, чтобы выбрал, ну, чтобы сделал свой выбор. Este foarte important ca fiecare cetățean să conștientizeze rolul alegerilor, indiferent de tipul de alegeri, fiindcă noi ne alegem organele superioare ierarhic, care se contribuie la îmbunătățirea anume a condițiilor de viață și de trai a cetățenilor. Noi depinde ce o să fie mai departe viitorul, depinde, nu știu, cred că viitorul copiilor noștri. Fiecare vot contează, absolut toți oamenii trebuie să meargă la vot. Este cert că acest lucru contează pentru țara noastră un viitor mai bun, mai stabil, mai sigur acasă la noi.